părinții au ajuns și încă n-au reușit să se treacă pe lista de prezență, sunt rugați după aceea la final să se înscrie ca să avem confirmarea că ați și ajuns, nu doar v-ați înscris pe acel formular de prezență. Și cam atâta acestea erau anunțurile de început. Sperăm să fie o seară cu folos. Doamnele psiholog și psihoterapeut au răspuns în prezentările dumnealor la întrebările pe care le-ați trimis, iar la cele la care încă le-au răspuns vor răspunde la finalul evenimentului. Și dacă pe parcurs mai aveți întrebări, le puteți adresa la momentul alocat pentru aceasta în program. Vă mulțumim! Bună seara, vă spunem și noi. Ne bucurăm tare mult pentru această oportunitate. Deopotrivă, cadre didactice și părinți suntem interesați de acest subiect. Cum am putea să ajutăm copiii noștri să facă față provocărilor de mâine. Știm că lumea este continuă schimbare și deja nu mai putem anticipa la ce să ne așteptăm. Se schimbă din punct de vedere politic, economic și așa mai departe. Ne bucurăm tare mult de colaborare pe care am avut-o până acum și considerăm că această seară este o seară valoroasă, pentru că domnule ne-a fost mereu un sprijin în activitățile pe care le desfășurăm cu copii atât la grădiniță cât și la școală și aș vrea să vă las pe dumneavoastră să ne spuneți cum considerați că am putea noi, ca și cadre didactice și părinți, să facem față acestor provocări pe care ne le întâlnim atât la grădiniță, cât și la ciclul primar și la copii adolescenți. Doamna Calia? Mulțumesc pentru cuvânt. O să încep prezentarea mea mai întâi de a răspunde direct la întrebării care mi-au fost adresată. Și o să vă invit să ascultați o poveste ca să ne introducem în cealaltă prezentare. Primul slide. Vreau să vă spun o poveste despre un băiețel, Andrei, care mergea la grădiniță cu un rucsăcel așa ce părea foarte ușor, aproape gol. Părea că nu are nimic în el, dar de fapt acolo erau mai multe lucruri. Erau emoții, erau gânduri, erau îmbrățișările părinților de o seară înainte. Erau jocurile pe care le-au jucat, tot acolo avea și regulile pe care le învățase acasă și avea și grijile pentru care nu avea cuvinte să le comunice. Când a ajuns la grădiniță, s-a întâlnit cu provocări. Prima dată, unul dintre colegii lui nu l-a lăsat să participe la joc. S-a simțit furios, s-a simțit frustrat, dar și-a amintit că o seară înainte, tatălui l-a ascultat cu multă răbdare când i-a povestit el despre castele și turnurile cu soldăței și strategia lui de luptă și și-a dat seama că poate să ceară ajutor pentru că o să primească. Așa că am mers la doamna educatoare și a spus despre treaba asta, că colegul lui nu-l lasă să se joace și s-a reglat problema lui. Mai târziu, în zi, au avut o activitate în care trebuia să picteze. Andrei nu se prea pricepea la pictură. Așa că a sfârșit prin a măscăli foaia, iar s-a simțit foarte supărat și neputincios când s-a uitat așa în jos și a văzut că colegii lui făcuseră desene frumoase, iar el decât o pată neagră.
Am mai scos ceva din ruxul cerului și am amintit că mama lui i-a spus aseară când s-au jucat un joc și el a pierdut, mama lui i-a spus că poate să mai încerce odată. Așa că a spus aceasta din băgășelul lui și a cerut doamnei încă o foaie. Să mai picteze odată. De data asta a ieșit mult mai bine. Mai târziu, pe parcursul zilei, când s-a făcut multă gălăgie în clasă, doamna educatoare a ridicat tonul ca să restabilească liniștea. S-a speriat Andrei puțin, pentru că s-a temut ceva, era ceva neașteptat. Dar și-a amintit că aseară mama l-a ținut în brațe și i-a spus o poveste. Atunci și-a regăsit din nou siguranța și stabilitatea și a putut să treacă mai departe. Și uite așa s-a sfârșit ziua lui Andrei. La sfârșit a mers acasă cu ghiostănelul lui aproape gol. Înainte de culcare, cum credeți că arăta ghiostănelul lui Andrei? Mai era gol? Nu pentru că se întâlnise cu părinții lui, care, fără să știe, puseseră în el cuvinte, aprecieri, încurajări, jocuri, chiar și limite. Și ghiozdanul era pregătit pentru a doua zi. Acum aș vrea să rămânem tot în atmosfera asta, așa, imaginativă și creativă. Și vreau să vă solicit să vă gândiți la o întâmplare, la o provocare care v-a dat bătăi de cap în copilăria noastră. Gândiți-vă la o întâmplare de pe la 5-6 ani, așa. Deci, deodată când vă amintiți că ați avut o provocare, cineva nu v-a înțeles, sau nu v-a primit, sau nu v-a acceptat, sau a fost pedepsit, sau certat, sau... O să vă las să vă gândiți preț de un minut. A reușit cineva să-și aducă în minte o amintire din copilărie? Nu trebuie să mă spună, doar aș vrea să știu dacă ați reușit să identificați. Ok, vă mulțumesc. Contează mult pentru mine participarea dumneavoastră, faptul că vă gândiți la ceea ce vă întreb. Ok, acum aș vrea să vă gândiți ce ați fi avut nevoie atunci, dar în postura de copii. Dacă vreți să și spuneți cu voce tare, m-ar ajuta foarte mult. Poate aveți nevoie de o încurajare, poate aveți nevoie de o explicație din partea adultului, poate o atingere plăcută, mulțumesc, poate o clarificare. Aș fi avut nevoie de curajul adultului. De curajul adultului. Da, să-i spun ce aș fi vrut să-i spun atunci, da. Și nu puteam. Exact, da. Probabil că copiii noștri nu se mai regăsesc în ipostaza aceasta în care să nu aibă curaj să le spună ce gândesc. Eu așa, din câte îi cunosc, îmi dau seama că iau alte provocări decât de a avea curajul de a spune ce gândesc. Ok, mulțumesc. Ați mai identificat și alte nevoi pe care le-ați fi avut atunci? Bun. Atunci rămânem la nevoile pe care le-am identificat eu și le-am menționat deja. Aș vrea să vă spun că nevoile acestea pe care le-ați identificat dumneavoastră nu sunt departe de nevoile copiilor de astăzi, copiilor dumneavoastră. Așa că atunci când vrem să le venim în întâmpinare și să-i ajutăm, e suficient să ne punem în pielea lor, să ne vedem pe noi mici, reacționând ca ei și să ne gândim oare ce are nevoie copilul ăsta ca să se regleze, să se calmeze acum. Care credeți dumneavoastră că sunt provocările cu care se confruntă copiii în zilele noastre? Și probabil în funcție de vârsta copiilor pe care îi avem în vedere, o să expunem alte provocări.
socotitul, cu învățarea ta de mulțime. Efectul tehnologiei. Da. Deci o provocare ar fi temele, am înțeles bine. Așa, pentru unii ar fi temele, pentru alții ar fi să se rețină de la tehnologie ca să-și facă temele și să-și îndeplinească îndatoririle. Alte provocări. Să fie în pas cu ceilalți. Să fie în pas cu ceilalți, mai ales cei mai mari, nu? Da? Ați mai identificat și alte provocări? Să fie ascultați. Să se facă ascultați. Să nu să aibă cum să împărtășească frustrările lor. Lipsa empatiei. Lipsa empatiei celorlalți. Nu, Față de- a lor, a copiilor. A lor. Ok. Mulțumesc. Ați mai identificat și alte provocări? Cum să facă față răutăților din partea celorlalți copii. Ok, deci pe de-o parte lipsa empatiei lor și pe de altă parte lipsa empatiei celorlalți. Că cam așa aș traduce răutatea celorlalți, lipsă de empatie față de ei. Ok, mulțumesc. M-am gândit și eu care ar fi provocările, dar pe grupe de vârstă și m-am gândit provocări pentru copiii de până la școală și provocările de copiilor de școală. Pentru copiii de grădiniță, o provocare ar fi separarea de părinți. Și mulți dintre ei ați văzut că au episoade de plâns atunci când intră în grădiniță, plâns prelungit, așa, pentru că le este teamă să rămână deconectați de părinților. Apoi, alte provocări ar fi cele legate de cooperare. Când stau acasă, toată lumea cedează în fața lor, îi lasă să câștige, ei au întâietate de fiecare dată. În momentul în care vin la grădiniță, e nevoie să coopereze. Odată tu, odată eu, câștig eu, după aceea câștigi tu și este foarte greu să facă față acestei provocări. Respectarea regulilor de grup, cum ar fi cerem voie ca să mergem la baia, ca să nu făceam asta, da? Sau ne schimbăm în pijamale atunci când mergem la somn, sau stăm la măsuță atunci când lucrăm fișe și așa mai departe. Coordonarea aceasta motor e fină. Am văzut că cei mai mulți dintre copii o au, dar pentru alții e o mare provocare să țină creionul în mână, să coloreze, să respecte desenul, să respecte conturul și așa mai departe. Și se soldează cu multe frustrări. Iar unii dintre ei sunt și foarte timizi, că doar ce vorbeam înainte. Timiditatea aceasta are legătură la unii dintre ei cu temperamentul lor, care este născut și este firească și nepatologică, așa, nu este îngrijorătoare. Însă, dacă timiditatea este în afara temperamentului lor și este dată de situații din mediu, cum ar fi conflicte, separări, schimbări de mediu și așa mai departe, aceea dăunează semnificații sănătăților și necesită intervenții. Care ar fi provocările pentru copiii de școală? Temele, cum ați intuit și dumneavoastră, gestionarea timpului, ce să fac și cum să-mi împart timpul pentru activități. Cei mai mulți dintre ei încep cu joaca și termină cu temele, nu așa cum ne-am dorit noi. Presiunea socială, ceea ce spuneați mai devreme, de a se conforma grupului, de a imita comportamentele celorlalți pentru a ieși în evidență. Relațiile cu colegii, își doresc să-și facă prieteni, unora le lipsesc abilitățile sociale și nu, sunt cam stângaci așa în relații și suferă mult din pricina aceasta. Pentru alții o provocare este să rămână atenți, să rămână concentrați pe timpul orelor și chiar și acasă. Și cred că am spus și autonomia asta, că își doresc tot mai mult să aibă responsabilități, să facă ei singuri chestii, începe încă de la grădiniță, de pe la 4 ani, așa, când încep să-și dorească să facă ei lucruri. Acestea sunt provocările. Acum aș vrea să vă adresez o nouă întrebare. Vă rog să ridicați mâna. Câți dintre dumneavoastră ați văzut un copil supărat din nimic? Toată lumea bănuiesc, nu? Sau un copil care plânge? Aș trebui să întreb, a văzut cineva un copil care nu plânge? Sau un copil care este foarte încăpățânat? Poate aveți și pe acasă. Sau un copil care renunță prea repede. Sau un copil care se lipește
așa de părinte, atunci mai ales la grădiniță, și nu vrea să-i dea drumul, nu vrea să se deslipească. Ați văzut. Ok, mă bucur că i-ați văzut. Acum aș vrea să ridicați mâna, câți dintre dumneavoastră v-ați gândit că în spatele acestor comportamente vizibile, concrete, ați văzut o teamă a copilului respectiv sau o supraîncărcare, o suprastimulare, că era prea mult ceea ce fusese până atunci, o obosiție, fusese prea mult solicitat sau o nevoie. Plânge și nu se desparte de părinte pentru că are nevoie să petreacă timp cu el. Nu i-a fost umplută cupa lui de dragoste. Ghiozdanelul nu i-a fost umplut cu o seară înainte, pentru că părinții au avut treabă. Sau o lipsă de abilități. Nu se joacă frumos pentru că nu știu cum să o facă. N-a învățat până acum cum să se joace frumos. La fel cum nu știe să rezolve tabla înmulțirii, exerciții cu înmulțire până când nu învață treaba asta, și abilitățile sociale, într-adevăr, se învață prin imitație. Însă unul le ia mai mult ca să le învețe, alții le învață mai rapid, ca și cu cunoștințele acestea școlare. Ok, mulțumesc. Ați înțeles ideea pe care v-am transmis-o, și anume că în spatele comportamentelor pe care noi le vedem și cu care ne ocupăm atât de mult timp și energie, există alte lucruri pe care nu le băgăm în seamă și cărora nu le alocăm aceeași importanță. Și aș vrea să ne obișnuim să vedem, să gândim lucrurile după formula aceasta. Să văd ce se află în spatele comportamentului, nu decât situația, ok, vrea să este obosit că n-a dormit aseară. Noi cam așa facem raționamentul, da? Dar haideți să îmbogățim raționamentul ăsta pe lângă situații și comportament, să mai adăugăm ceva. Și o să mergem la slide-ul următor. Ce credeți că ar fi în spațiile acelea albe? Intuiți ce ar putea fi? Reacții. Mai tare că n-am înțeles. Reacții. Reacții, da. Reacțiile le-aș încadra la comportament. Asta e reacția plânge. Deci un copil pierde un șoc. Ați văzut asta frecvent în propriile familii și la școală. Comportamentul este că aruncă piesele, lovește, plânge, poate lovește și alți copii dacă este și mai impulsiv de atât. Dar între astea două, ce mai poate fi? Hai să mergem mai departe. Emoții, exact. Mai pot fi emoții și gânduri. Pentru că mergem mai departe. Mai înapoi puțin. Gândul ar fi în situația aceasta, dacă am pierdut la joc. Nu o să-mi pun de nimic, sunt incapabil, nu? Emoția care ar putea să fie? De frustrare, de furie. Și asta ar putea să conduce la comportamentul de a arunca, de a plânge, de a lovi sau de a renunța. Nu mă mai joc. Ați văzut că mulți copii fac asta. Dacă au pierdut la un joc, nu mă mai joc. Care e soluția când un copil spune nu mă mai joc? Așa, să aflăm de ce nu se mai joacă. Cam o intuim așa de ce nu se joacă, mai ales dacă suntem apropiați de lui și știm că nu se joacă pentru că nu-i convine rezultatul pe care l-a obținut, nu? Și atunci este o bună modalitate de a educa toleranța la frustrarea copiilor. O să vorbim imediat despre ea. Mi se pare un preachizit așa necesar pentru grădiniță. Dacă părinții ar conștientiza treaba asta mai devreme, copilul nu mai avea parte de atâta frustrare atunci când intră în colectivitate. Adică să poți să-i amâni puțin recompensa, să-i mai cresc puțin răbdarea. Dacă a pierdut la un joc, să poți să-i oferi și alte alternative. Uite, putem să mai jucăm o dată. Și data viitoare s-ar putea să câștigi. Sau, uite, nu e totul despre câștig, este și despre a ne juca, despre a ne simți bine unii cu alții. Și, într-adevăr, că la școală le spun doamnele educatoare, le spun doamnele învățătoare treaba asta, ca să-i împace, însă nu este suficient. Dacă nu se formează pe niște valori care au fost sădite mai devreme, se prinde mai greu această judecată. Ok, cum pot ajuta un copil în situația în care a pierdut la un joc?
să zicem, am luat aceeași situație. E valabilă schema asta pentru orice situație de frustrare și de furie a copilului. E nevoie să validezi. Ce înseamnă să validezi? Așa, să-l cred pe cuvânt că așa se simte. Chiar să-l cred că așa e. Acum ar veni prietena sau prietenul cel mai bun și v-ar spune că n-a dormit azi noapte pentru că i-a fost rău și parcă să simți așa cum și pe tine te traversează așa o curent de rău. Ei, când validezi emoțiile copilului, simt și eu puțin din ce simte el pentru o scurtă perioadă ca să pot să-l înțeleg. După aceea să reflectez emoția, adică să o pun în cuvinte. Cred că ești supărat, cred că ești dezamăgit. Apoi, ce pot să mai fac? Să-l ajut să găsească soluții, nu să rezolve problema. Și aș putea să-i spun, uite, în mintea noastră sunt multe gânduri. Tu le auzi așa sau îți dai seama de ele? Uite, în mintea mea, atunci când nu-mi iese ceva, este gândul ăsta că nu mă pricep, că nu mă descurc. Alt gând care ar putea să-mi vină ar fi, uite, e o provocare mare asta, are grad ridicat de dificultate, deci încerc să fiu mai atent și mai concentrat. Trebuie să încerc de mai multe ori provocarea asta pentru că e destul de dificilă și așa se întâmplă cu lucrurile dificile. Uite, ție ce gânduri îți vine în minte atunci când vezi că asta nu ți-a ieșit? Păi că nu vreau să mai încerc, poate să spună, nu? Că nu o să vină cu răspunsurile pe care le așteptăm noi. Și atunci putem să-i sugerăm niște gânduri. Uite, eu m-aș gândi în locul tău că aș vrea să mai încerc o dată. Sau uneori câștig, alteori doar învăț cum se fac lucrurile respective. Nu e nevoie să și câștig. Și, în ultimul rând, pot să-i propun un comportament alternativ. Vrei să mai jucăm o rundă sau să facem o pauză scurtă și să revenim, așa încât să aibă și el conștiința faptului că are libertate de a alege. Care ar fi concluzia? Copiii nu au nevoie să le fie ușor în viață, așa cum crede mulți dintre părinți, care înlătură piedicile și obstacolele așa încât să le asigure copiilor un drum ușor, ci au nevoie să fie însoțiți, să aibă un ghid. Și ghidul acesta este, în primul rând, părintele. Și apoi la școală educatorul și învățătorul. Hai să vedem ce includ provocările zilei de mâine pentru copii. Eu am identificat câteva, putem să completăm lista, sunt sigură că nu am cuprins aici tot ce înseamnă provocare. Dar m-am gândit așa, la situații sociale noi. Cum ar fi să fie acceptați într-un grup, să piardă la un joc, să nu fie aleși într-un joc copiii mai mari atunci când se fac echipe și se joacă, să nu fie ales la joc. O altă provocare ar fi tolerarea disconfortului, că trebuie să respect o regulă, că trebuie să accept faptul că nu e plăcut să pierzi, să accept faptul că nu este confortabil să stau pe scaunel atunci când trebuie sau să vin la grădiniță și să nu stau acasă și așa mai departe. O altă provocare ar fi gestionarea emoțiilor mari. Și cred că furia este cea mai uzuală emoție așa în rândul copiilor. Sau poate să fie și dezamăgirea, poate să fie și frica, este iarăși o emoție destul de întâlnită. O altă provocare ar fi adaptarea la schimbare. Ce ar însemna schimbarea pentru un copil? Hai să ne gândim la copiii de grădiniță mai întâi. Da, așa e teama, dar ce ar însemna schimbare? Adică faptul că pleacă de acasă, de exemplu, și vin în grădiniță, asta este o schimbare pentru ei. Chiar și faptul că de obicei aștepta doamna educatoare X și în altă zi nu e prezent acolo să-i întâmpine și așteaptă altcineva. Și asta este o altă schimbare cu care se pot confrunta copiii. Chiar și schimbarea locuinței și probabil cei care v-ați schimbat casa pe timpul vieții copiilor, probabil ați observat reacții din partea lor. Pentru
pentru o scurtă perioadă reacționează cu anumite emoții negative la schimbările de mediu. Așadar, adaptarea la schimbări este o altă provocare. Cum îi putem ajuta pe copii la aceste provocări? Spunea și mai devreme, una dintre abilitățile cheie ar fi toleranța la frustrare. Ceea ce spuneam, capacitatea de a accepta cu toleranță faptul că s-ar putea să pierd, s-ar putea să nu iasă cum vreau eu și asta cum o putem educa. Ați avut în vedere treaba asta, să educați toleranța la frustrare la copiii personali sau la copiii de la clasă? Ne puteți împărtăși cum ați pus-o în fapt, așa? Mai încercăm. Așa. Este sfârșitul lumii, așa. Ok, prin încurajări și gânduri ajutoare. Altcumva? De obicei îi pun în bancă pe cei care nu se suportă. Și au o săptămână doar la discuție. De fapt 5 zile, că fiecare săptămână ne rotim. Și atunci au 5 zile să-și negocieze relațiile. Și din când în când apar și o schemă ca să nu se păruiască. Da? Ok. Sau ne dai scenarii mult mai grădite decât Corect, da. Da, și mă mai gândesc la o idee referitor la ce a spus. Trebuie să mă alarmez eu preventiv cu multă răbdare. E clar că atunci când îmi propun să educ toleranța la frustrare, o să iasă cu scântei, mai ales la cei mici. Nu o să o accepte așa cu zâmbetul pe buze pașnic și spune da, așa e, ca tine o să facem așa. Nu, o să provoc probabil tantrumuri și o sumedenie de crize, dar ceea ce trebuie să știu încă de la capul locului este că astea nu durează veșnic. Și că e o perioadă pe care o prevăd și pe asta în contract, am răbdare și gândețe ca să o tolerez, așa încât copilul meu să iasă cu achiziție de acolo și să nu ne oprim așa la mijlocul drumului și să ne alegem decât el cu frustrarea și cu plânsul și eu cu nervii că m-a supărat foarte tare, dar n-a asimilat regula pe care am vrut să o interiorizez. O altă abilitate ar fi abilitatea de rezolvare a problemelor. Adică, ce spuneați mai devreme, mai încerc o dată, cu ce aș începe acum? Ce aș putea să fac mai bine de data asta? Cum aș putea să rezolv în alt fel problema asta? Fie că e vorba de un șoc, fie că e vorba de o problemă la școală și așa mai departe. Apoi, altă abilitate cheie ar fi identificarea emoțiilor. În momentul în care copilul știe și poate să denumească starea pe care o simte, intensitatea emoției scade vizibil. Și atunci e important ca, încă de la vârste mici, eu să comunic copilului numele emoțiilor. Uite, eu mă simt fericit, acum eu mă simt înfometat, eu mă simt obosit, eu mă simt frustrat, mă simt revoltat pentru treaba asta. Și nu doar să spunem așa vorbe și atât, fără să ne și denumim într-un cuvânt corespunzător. Și să obișnuim și pe ei să spună cum se simt. Prin validarea aceasta, putem să le comunicăm, să le punem noi denumiri pentru emoții, denumiri pe care ei nu le au, mai ales atunci când sunt micuți. Și constat asta, întâlnindu-mă cu copiii, îmi dau seama că unii dintre ei, deși sunt mici la grădiniță, cunosc deja denumirea emoțiilor de bază. Asta înseamnă că părinții lor i-au trăinuit pe tema asta, că e înainte de a începe grădinița și asta mă bucură. Noi astăzi la grupă cu băieții chiar ne-am și amuzat legat de ce ziceai. Când a trebuit să strângă jucăriile, zice doamna, eu astăzi mă simt cam obosit. Acum mă simt cam obosit și nu pot. Și a crezut că rezolvă. Ok, deci a bifat treaba asta și a identificat emoția. Apoi, îi putem ajuta să identifice gândurile care îi ajută și gândurile care îi încurcă. Uite, faptul că nu vrei să strângi jucăriile, gândul ăsta te ajută, o să le strângă cineva în locul tău, păi uite, nu te-ar ajuta, dar dacă mi-i cere mie ajutorul să te ajut sau ai cere ajutorul cuiva, nu crezi că ai reușit și spune da. Probabil că s-ar lăsa influențat de asta și ar descoperi o altă modalitate în care poate să realizeze o sarcină sau o solicitare. Apoi, autonomia și încrederea reprezintă iarăși abilități destul de importante. Cum putem clădi autonomia și
încrederea în sine a copiilor. Sunt importante atât la vârste mici, la vârsta grădiniței, cât și la vârste mari, pentru că îi ferește de bullying sau cumva îi întărește în situațiile de bullying. Aveți idee? Cum pot să le sporesc autonomia și încrederea? Exact. Să le dau sarcini pe măsura posibilităților lor. Și constant așa, discutând cu copiii, că copii destul de mari, de exemplu, la clasa 4-a, nu au nicio responsabilitate în casele lor. Nu trebuie să facă nimic. Asta nu îi întărește, nu îi ajută. Asta aș vrea să înțeleagă părinții. Cred că profesorii o știu deja, că o comunică de foarte multe ori. Însă trebuie să o conștientizăm și în calitate de părinți. Că nu e vorba doar de a face ceva fizic, cât de a le întări încrederea în sine. Ei înțeleg că sunt de bază într-un loc. Eu sunt de bază, este responsabilitatea mea asta, eu sunt bun la ceva. Și în momentul în care vine la școală cineva și îl contrazice și îi spune într-un mod negativ sau defăimător, el știe care este valoarea. Și atunci va fi mult mai stăpân pe sine și pe situație și va descuraja atacurile asupra sa. Bun, hai să vedem mai departe. Așa cum am scris aici, nu putem controla gândurile și spun eu nici situațiile din jurul copiilor noștri. Dar putem controla felul în care se raportează la ele. Și vreau să vă mai spun un lucru, nu este atât de marcantă situația în sine, oricât de gravă și de dramatică ar fi, este mai important felul în care traducem situația în realitatea copilului, adică poate să fie traumatizantă sau netraumatizantă, în funcție de felul în care eu reușesc să-i fac traducerea acelei situații. Și acum v-aș propune un exercițiu practic. Gândiți-vă la o situație recentă în care copilul v-a scos din sărite. Și eu vă dau câteva secunde să vă gândiți. V-ați gândit? Ok, mulțumesc. Vreau să vă vizualizați, nu povestiți despre întâmplare, probabil că nu vă simțiți mândri de asta, nici eu nu mă simt mândră și eu m-am primit, am făcut exercițiile împreună cu dumneavoastră, dar vreau puțin să ne dezvoltăm așa empatia și să înțelegem că tot cam la fel se simt și copiii noștri atunci când noi le adresăm solicitări și frustrăm cu ceva. La fel de nestăpâniți, la fel de furioși, la fel de necontrolați și de îndreptățiți. Bun. Cum putem face așa încât să nu mai avem regrete după un episod de felul acesta? Vă prezint o tehnică care mi-a fost utilă și cred că și dumneavoastră vă va fi utilă. Se numește butonul de pauză. Mai întâi să identificăm gândul care ne vine în minte atunci când ne supără copilul. Ar putea fi gândul, iar face așa. L-am învățat de atâtea o să mai fac asta. Nu mă ascultă deloc. Nu mă respectă, nu mă iubește. Trebuie să opresc asta, acum îmi face de rușine, nu pot să-l las așa. Ce-ar fi dacă ne-am pune un pic pe pauză, așa, exact cum punem orice altceva pe pauză? Am inspirat adânc și conștient. Știți ce înseamnă să inspiri conștient? Da, este o parte din exercițiul conștient. A inspira conștient înseamnă a mă gândi la ceea ce fac. Și efectiv, a sta cu ochii închiși așa și am imaginat pe unde intră aerul în corpul meu, încotro se duce. Este și o modalitate de a ne distrage de la situația aceea stresantă. Și prin faptul că îmi iau puțină distanță de la asta, mă ajută să mai scad puțin intensitatea furiei, așa încât să o pot controla mai bine. Deci conștient înseamnă să mă gândesc la ceea ce fac. A mânca conștient înseamnă că atunci când mănânc, mestec, simt gustul, simt textura, simt de câte ori am mestecat, o să și număr de câte ori am mestecat, asta înseamnă conștient, da? Deci, respir conștient. Și apoi mă gândesc la un gând ajutător, așa cum am încercat să învățăm și pe copii mai devreme. Și anume, e doar un copil care are nevoie de un ghidaj. Nu este dușmanul meu, nu mă atacă pe mine.
De cele mai multe ori așa efectiv, da? Sunt dușmanii noștri sau pe orice adversar cu care ne certăm. Dar cu atât mai mult la copil putem să îi găsim circumstanțe atenuante. E doar un copil care are nevoie de invitaj. Și s-ar putea ca finalul întâmplării să fie diferit de cel la care v-ați gândit inițial. Așadar, ca o concluzie la sfârșitul prezentării mele, copiii nu devin puternici pentru că nu întâlnesc obstacole, ci devin puternici pentru că învață ce să facă cu ele și cum să le trateze. Iar provocările de mâine nu sunt pericole, așa cum mi se pare, ci sunt oportunități. Vă mulțumesc pentru atenție. O să-i dau cuvântul colegii mele care are o prezentare completare, iar la sfârșit o să putem răspunde întrebărilor pe care le aveți. Așa că eu să mă plimb, așa îmi place să prezint. Încerc să fiu scurtă, concisă. Printre provocările pe care le-am anticipat și cred că ne confruntăm cu toții, cadre didactice, psihologii, părinții, nu avem cum să nu vorbim despre tehnologie. Eu am mai făcut un sondaj de opinie anul trecut, la finalul anului am dat un chestionar. Chestionarul este testul de utilizare a tehnologiei, este un chestionar validat științific și l-am aplicat cu clasele 5-8 de aici din gimnaziu. Bineînțeles confidențial, deci fără nume, că altfel, dar totul era foarte rău și foarte frumos, dar am explicat copiii nu știe nimeni, le punem aici la întâmplare, nu ținem cont de ordine, de amestec, nu ținem cont la un moment dat de cât de vârstă, mă interesa vârsta. Și am mai pus această statistică, efectiv luată pe zi, aici, 2024, din școala Ethos, unde, sincer, vă spun, apreciez foarte mult, da? Deși dumneavoastră ca părinți și cadre didactice, lucrați cumva și acasă, probabil și aici, să-i țineți pe copii motivați, bine educați, și totuși sunt 5% de situații de dependență, efectiv, 20% situații de risc crescut de dependență, iar 40% din copii au obținut scoruri peste medie de folosire a tehnologiei. Iar acum, în paranteză, eu le explic că tot ce facem în cabinet este confidențial, dar vă dau așa ca și idee, doar din spicuirile lor. Doamna, păi ne culcăm, da, stingerea, alea ce că somn e foarte important în starea lor de bine și eu le explic, păi bun, și cam cât stai pe tehnologie, păi și cât ar trebui să stai? Păi dar noaptea. Păi cum, dar nu te culci o oră de stingere? Păi nu, e o oră de stingere, pe la 10-11, da, telefonul e la mine în cameră, calculatorul este la mine în cameră și după ce simt eu așa că este liniște, părinții oricum sunt obosiți, da, au venit de la serviciu și așa mai departe, ce facem acum? De tehnologie și bineînțeles că petrecem mult și când interpreți până la urmă, cât ajungi să dormi pe noapte? Pui pe la 1, pe la 2. Da. Asta doar așa, dacă poate ați uitat cum este cu partea aceasta, nu că am uitat, o neglijăm, pentru că noi, acum mă uit așa în sală, sunt generații diverse, nu am avut gadgeturile acestea la vârsta pe care o au ei. Noi știam că ne certam cu durușul, că v-ați ascunselea, că ne certau părinții, dar nu mai trec dată la teme, dar nu eram afară la joacă. Iar acum lucrurile stau foarte diferit. Iar cea mai mare provocare și în ceea ce privește educația și în ceea ce privește relația părinte-copil este dacă de a înțelege generația aceasta care s-a născut cu aceste gadgeturi și incorporează cumva tehnologia în aerul pe care îl respiră. Nu-i putem înțelege, este foarte greu. Eu o recunosc în dreptul meu, am vorbit și cu părinți mai tineri. Pur și simplu, un copil care a învățat de mic tot cum se butonează un telefon, știe toate aplicațiile posibile, știe cum să le folosească și mai mult, o să explic puțin care sunt consecințele la nivel neurologic și al creierului. Este un stil de viață pentru el. Atunci nouă nu ne revine decât sarcina să vedem și să avem
atenție cum reglăm folosirea tehnologiei în funcție de aceste două variabile. Da? Avem o dată variabilă vârstă și o dată variabilă conținut. Nu mai, poate acum 5 ani vorbeam de hai să le luăm telefoanele sau să dezinstalăm. Nu mai merge să iei telefoanele, fac crize efectiv, da? De existențiale, dacă e ca și cum am luat aerul. Dar trebuie să ținem cont la un moment dat de anumite reglementări, chiar științifice, ce v-am scris acolo sunt reglementările date de Organizația Mondială a Sănătății și Asociația Americană de Pediatrie, care, să zicem, sunt în top la ora asta, ceea ce privește studiile legate de efectul tehnologiei asupra creierului. Și ceea ce vedeți acolo, și asta vă spun sincer că este așa cu reținere, da? Adică să nu dai copilului deloc tehnologie până la 2 ani. Am zis, dar cine face asta? Ca o paranteză, avem niște prieteni în Constanța, avocați și profesoară, sunt părinții și are o fetiță de, cred că acum are 7-8 luni. Și noi fiind, mă rog, în Craiova, e la Constanța, hai să vedem și noi pe video, pe telefon. Nu, pe telefon îți trimit poze. Păi, dar nu are voie să vadă un ecran. Ops, mi se vadă. Super! M-am gândit, oare, da, câți mai respectă această regulă, ca până la 2 ani nici măcar să nu fie expuși la un ecran, să nu vadă, dacă se poate vedea și vorbi cu bunica pe ecran, pe video, sau cu, mă rog, prieteni, cum eram noi la distanță, pentru că sunt învățați deja cu lumea virtuală și cu o altă realitate decât cea în care este ancorat copilul. Iar Talita poate să confirme în stadiile de dezvoltare a copilului 0-3 ani, este vital să-l ancorăm în realitate, nu în virtual. De asta OMS-ul are această, să zicem, strictă recomandare până la 2 ani să nu vadă deloc un gadget sau un ecran. Apoi 2-5 ani, da, 6-12 nu exagerez, peste 13 ani, iar eu lucrez cu copiii, da, între 10-14 ani, gimnaziu, în care dacă intră care este media lor, chiar și astăzi am întrebat, că e 8 ore. 8 ore? Da, foarte mult. Când până la urmă maxim este de 3 ore și asta strict și în anumite interese. Bun. Cu cât vârsta unui copil, da, care are acces la tehnologie și are aceste gadgeturi, da, tot ce înseamnă telefon, tabletă și așa mai departe, este mai mică, cu atât suferința psihiatrică va fi mai mare, psihologică. Adică creierul este afectat. La propriu, o să vă arăt o imagine legată de asta. De ce? Foarte pe scurt, pentru că nu nici timpul și nici neapărat cunoștința la profesională, mi-a plăcut foarte mult domeniul, am citit, dar nu aș putea să intru foarte mult în profunzime. Ce face consumul tehnologiei? Că sunt jocuri video, aici nu facem diferență între jocuri video, aplicații media, socializare, inteligența artificială și așa mai departe, orice accesare a tehnologiei pe o anumită durată de timp, da? Deci creșterea acestui consum digital scade activitatea lobului prefrontal. Și o să spuneți, păi ce cu asta? Ce face lobul acesta prefrontal? Păi haideți să vedem ce face lobul prefrontal, care cu cât, repet, cu cât consum este mai mult, adică cu cât stă mai mult timp, da? O oră, 2, 3, 4, 5, cu atât lobul prefrontal, da? Îți scade activitatea. Și ce face lobul prefrontal? Uitați ce face lobul prefrontal și de aici am putea discuta ori, da? Ce funcție are? Are funcțiile executive și aici o să insist doar pe funcția de autocontrol. Aveți acasă adolescenți, dar mă adresez numai în cadrul didactice și părinților copiilor de gimnaziu și îi observați, da? Dau din picior? La mine cabinetul îi văd gândit, da? Dau din picior, freacă altceva în mână tot timpul, se întorc stânga-dreapta și nu vorbim mai de copii cu alte paște. Nu! Vorbim de copii, da? Care au o stare de agitație, o stare de tensiune, ca și cum nu s-ar putea adapta și sta liniștiți de vorbă cu adultul, da, 50 minute sau la școală 50 de minute în cadrul unei ore. Pentru că le lipsește această capacitate de a controla impulsurile. Până acum vorbim de pulsiunile acestea, de balea este bală. Am copii, de exemplu, de clasa 6 care nu există ședință de ședință să nu vrea să ceară la baie. Pentru că nu că ar avea o nevoie fiziologică, ci pentru că
că simte nevoia să se ridice și să se deplaseze și să schimbă cadrele. De ce trebuie să schimbe cadrele? Păi orice aplicație sau accesează ei pe telefon, cât durează cel mai mult? Ca să nu vorbim de celebrele short-uri de pe TikTok sau de pe YouTube. Vă spun eu, sunt făcute special, da? Ca o durată între 30 de secunde și 60 de secunde, ca să se ruleze foarte repede, pentru că pe ei a prins pe adolescenți, da? În momentul în care TikTok-ul, dacă studiați puțin și dați scurtă căutare pe istoria TikTok-ului, da? Ce idee a venit chinezii și cum au făcut TikTok-ul și au observat pe urmă câtă vizibilitate, da, a avut și cât de repede s-a înmulțit și câte milioane, miliarde de vizualizări și cât sunt abonați la TikTok, și-au dat seama, aha, bun, deci creierul cere cât mai multă, da, cât mai multă diversitate. De ce? Pentru că așa se secretă dopamina, iar dopamina e unul din hormonii fericiți. Și sunt în baia asta de dopamină, creierul lor, da, se simte foarte bine, doar că succesivitatea, da, cadrelor este mult mai rapid decât creierul are capacitate să ingere. De aici vine agitația și lipsa controlului. Cogniție și gândire, raționamentul logic și vorbim aici de problemele la matematică, deci eu când îi întreb ce materii preferate, ce vă place voi, la ce învățați cu drag. Da, matematica e în coada, sunt câțiva, da, sunt câțiva care nu mai place, dar de ce? Pentru că, din nou, activitatea preponderentă a lucrului prefrontal atacat de tehnologie este raționamentul logic. Pentru asta trebuie să stai, să analizezi, să gândești, să cauți de la ipoteze, să cauți soluții, ceea ce nu mai au capacitatea să realizeze. Apoi avem reglarea emoțiilor, de care a vorbit și Talida, toleranță scăzută la frustrare, impulsivitate, agresivitate, furie. Toate acestea, da, escaladează și resimțiți probabil în experiența dumneavoastră în relație cu ei. Mișcările deliberate ale corpului. Am mai văzut, da, pe partea cu fiecare limbajul, înțelegerea limbajului. Aici țin minte că în vară, nu mai stai aici, domnul Dan, povestea că la testele de la română, când li se dă efectiv un text, pur și simplu, da? În mare sunt simulările pentru examenul de capacitate. Li se dă un text literar, pe care ei trebuie doar să-l citească atenți și trebuie să scoată niște itemi de acolo, da? Când s-a produs acțiunea, despre cine este vorba. Eu am niște teste similare pe care le lucrez cu ei în cabinet. Este un text de 4 rânduri în care este un mesaj explicit, iar întrebările sunt din mesaje implicit. Nu spune că era toamnă, dar spune a trecut o boară măruntă, frunzele, da, copacilor sunt pe... Adică îți dai seama că este toamnă dacă citești cu atenție. Iar eu sunt stupefiată că jumătate dintre ei nu-și dau seama. De ce? Am dificultatea aceasta de a înțelege limbajul, nu de a citi. Dar de a-l procesa, s-ar puțin că scrie acolo că plouă mărunt, că bate vântul, că era în par de sigur personajul, că frunzele sunt pe asfalt. Păi ce am trebuit să facă lucrurile acestea? Da? Deci avem dificultate, da? Consumul digital crescut, afectarea lobului prefrontal. Și, bineînțeles, procesul de învățare și memorie, care încep să fie din ce în ce mai dificile, pentru că a învăța și a memora implică un efort conștient și voluntar, pe când ceea ce îi obțin prin tehnologie este gratuit și la îndemâna tuturor. Iar în al doilea rând vorbim de conținut și aici avem deja denumirea asta pe care o mai găsiți în studiile de specialitate, creierul TikTok. Revenim la creierul TikTok, da? Pentru că suntem în contact cu generația aceasta care are cea mai scăzută durată de atenție posibilă. Aici și neurocercetătorii vorbesc de atenția aceasta diminuată, foarte mult și îngrijorător. Și, bineînțeles, reglarea dopaminei, care, așa cum am spus, este unul din hormonii fericirii, dar care se secretă atunci când avem stimulare, da, cu noutate. Adică dopamina nu se secretă când stau și fac la matematică și văd că mi-a dat rezultatul la final. Nu, acolo eventual avem endorfină, avem oxitocină, avem alți hormoni implicați, dar aceia nu se simt atât de înflăcăreați. Dopamina se secretă când e nou,
da? Când este neprevăzut, de aici adicția pentru filmele de groază. Eu îi întreb la un moment dat că lucrăm pe emoții și am o întrebare acolo. Ce simți când privești un film de groază? Iar ei spun că se distrează când privesc un film de groază. De ce? Pentru că stimulii, da, pe care, vizuali, pe care îi văd chiar și în ce am mai putut să inventeze un regizor de renumit, pentru ei, da, e slow, adică e ceva redus. Nu constituie... S-au învățat, da, s-au învățat cu imagini din ce în ce mai incitante, zgomote din ce în ce mai, da, provocatoare, imagini care se succed rapid, pentru că ele răspund nevoilor lor și secreției de dopamină. De aici avem dependența, da? Bun, nu mai intru în acest și nici aici, nu avem timpul necesar, mai bine dăm drumul la întrebări practice, da? Dependența. Cum se instalează dependența? De ce? Pentru că sunt efectiv din punct de vedere structural, da, afectate niște zone corticale în creierul nostru și aici aveți, da, în partea stângă a dumneavoastră un creier, da, sănătos, normal, și în partea dreaptă sunt imagini scan, care luate efectiv nu sunt făcute, și pur și simplu sunt luate, avem vârsta și numele adolescentului. Partea cu roșu pe care o vedeți acolo sus, da, activate, efectiv sunt zonele corticale afectate. De ce zic afectate? Cercetătorii spun așa. Cu cât, și trec puțin la inteligența artificială, cu cât petrec mai mult timp în mediul virtual, și de exemplu acum fac o aplicație chiar la temele educaționale, da, pe care le dau domnii profesori, în geografie, biologie, limbi, nu contează. Cred că știți cum își fac majoritatea dintre ei, da? Pun aplicația GPT sau altă aplicație de inteligență artificială, au primit acolo răspunsurile, copy-paste și aceea este tema. Cu cât și divertismentul, și temele, și orice alte modalități chiar de a învăța în care ChatGPT, știți că există aplicații în care pun, de exemplu, comentariul la baltagul. Acum trec, da, și pune SEul acolo și ChatGPT îmi scoate ideile principale, îmi face un test grilă și chipurile mă ajută să învăț comentariile la baltag. Din punctul acesta de vedere, cercetătorii au venit, chiar au făcut experimente, sunt foarte multe experimente făcute pe loturi de oameni împărțiți în 3 categorii. Unora li s-a dat o sarcină să facă un SEO și să folosească ChatGPT, alții să folosească doar motorul de căutare Google și alții să folosească pur și simplu foaie și pix și propriile lor idei. Și în timpul în care făceau aceste sarcini, s-au pus, conectori, da, ca să vadă activitatea cerebrală, au fost testați pe urmă legate de ce capacitate, cu câtă rapiditate, da, și în ce măsură și-au amintit eseul pe care l-au făcut și, bineînțeles, deduceți care credeți că au fost cei care au rămas în mintea lor cu ideile de acolo din eseu pe termen mai lung și au știut ce au făcut. Cele cu foaia și cu pixul în față. Da? La primii a fost foarte interesant că răspunsurile au fost aproape de zero, adică nu și-au mai adus aminte nimic. Iar activitatea cerebrală în linia aceea. Da? La cei cu Google a fost la mijloc, pentru că motoarele de căutare cât de cât îți iei doar ideile de acolo și mai lucreze și creierul tău. Și imaginea aceasta arată zonele acelea cu roșu afectate, cu orice zonă din creier, care a fost preluată de tehnologie. O face AI în inteligența artificială. Da, mi se dă un rămură de-a gata tot ce văd acolo și creierul meu nu mai lucrează. Și acum gândiți-vă puțin la tot ce înseamnă funcție preluată de inteligența artificială și de tehnologie, chiar și în viața noastră de adult. Hai să fim foarte practici și să vedem că GPS-ul nu mă mai lasă să mă orientez singur. Toate, da, aplicațiile în care am acolo introduse numerele de telefon. Deci eu nu trebuie să recunosc că numărul meu al soțului îl știu, dar numărul fetelor nu știu. L-am pe, pe telefon, în memoria telefonului. Și atunci foarte multe alte achiziții pe care tehnologia mi le-a luat. Creierul meu, da, area mea corticală, corespunzătoare zone care ar fi folosit acea achiziție, este înrăușit, da? Este
creierul merge pe consum minim de energie și atunci de ce, da, dacă vede că nu folosesc, îmi ia energia de acolo și mi-o conservă. Și atunci ne gândim de ce copiii nu mai sunt nu mai sunt nu știu, motivați, da, dornici să facă lucruri, să învețe, pentru că tehnologia ne fură această și nu numai lor, ne fură și nouă această abilitate. Soluții practice, foarte practice, dar care, da, numai la primul m-aș opri și am putea limitează timpul petrecut în fața telefonului sau tehnologiei. Păi, ceea ce observ și în relație cu copiii și în relație cu părinții, este că părinților este greu să facă limite. În primul rând, este greu să susțină emoțional o criză a adolescentului care strântește de pe telefon, începe să ridice tonul, face gălăgie sau nu. Pe noastră sunt liniște și comici nu fac asta. Atunci, consumul acesta de energie îl face pe părinte sau pe, da, cum să bată în retragere. Da, este foarte greu de gestionat acest aspect. La majoritatea pe care i-am întrebat, așa legat de tehnologie, cum au acces, majoritatea au în camera lor. Da, aici chiar este o problemă pe care o putem remedia sau negocia. Urmărește materialul media împreună cu copilul, nu lăsăm să-l urmărească singur, stabilim un plan de familie. Aici avem acordul de folosire a tehnologiei la MADA și anul trecut, dacă sunteți interesați, îl cereți la secretariat, îl avem adus, da? Acordul de folosire a tehnologiei. Exemplu personal este foarte important. O abilitate extraordinară pe care am observat-o și în viața mea personală. Am avut o mamă exigentă care mi-a zis, înainte de a face orice activitate plăcută recreativă, faci partea care nu-ți place. Adică faci întâi temele și pe urmă distracția. Întâi muncești și pe urmă te relaxezi. Întâi faci ce este mai greu, da? Mai solicitat și pe urmă faci ce este mai ușor. Vă spun că legea aceasta așa bătrânească și transmisă îmi dau seama că dă niște rezultate extraordinare, pentru că până la urmă reglăm creierul să facă efortul întâi și pe urmă să se relaxeze. Dacă se relaxează, am explicat, cortexul prefrontal este anesteziat, da? Este afectat, controlul conștient și voluntar este diminuat, dopamina se secretă și normal că creierul funcționează pe vreau și mai multă plăcere și mai multă. Iar când în sfârșit părintele s-a săturat de țipat sau de hai gata, treci la teme, ajunge cu joaca și se și enervează și gata, îmi vine, trage din priză, da, ia telefonul, copilul, da, e nevoit, realizează, stai, aoleu, cât e ceasul, e 7-8 seara, nu mi-a făcut temele și deschide caietul și cartea scoate temele. Specialiștii spun că ia între 20 și 30 de minute creierul să se conecteze din nou, adică cortexul acela prefrontal care v-am spus că este afectat, să-și revină, da, din anestezia aceea și să fie cu totul funcțional și să poată să stea în sarcina pe care are de făcut. Timp în care, da, el nu este deloc motivat. Iar pe urmă, când într-adevăr intră în priză, stai că nu mai are timp, stai că e foame, stai că e sete și au loc întrerupările. De aceea, dacă reușim această achiziție să vă dăm, întâi ce este greu și pe urmă ce este ușor, am reușit foarte mult. Bun, și este foarte important să avem zone fără tehnologie. Ce înseamnă zona fără tehnologie? De exemplu, chiar astăzi citeam o carte, în pauze m-am uitat peste o carte care am găsit-o la Talida, în cabinet și pe care chiar o să vă prezint că e foarte, foarte importantă. Spunea că poți la un moment dat să stabilești ca familie, de exemplu la masă, să nu vină nimeni cu telefon, dar nici adultul. Pentru că am mai citit situații în care, păi da, bun, noi nu venim la telefon, dar lui tata îi sună telefonul și se ridică și pleacă. Păi și de ce lui tata poate să-i sune și să se întrerupă sau să transmită un mesaj și eu nu pot? Deci la masă ar putea fi o zonă fără telefon. Sau în mașină, când mergem pe distanță scurte, nu știu, aduceți da, îl luați, atunci hai să stabilim că asta este o zonă în care nu scoate telefonul și ne uităm pe el, ci pur și simplu doar vorbim.
Mai ales că pe vârsta asta de preadolescență, nu îi place întotdeauna contactul vizual. Pentru că au impresia că dacă ne uităm la ei, ne uităm așa cu un ochi critic, că îi judecăm, că dacă îi mai și întrebăm, dar cum a fost astăzi la școală, este clar, da? Se pun în tăcere, bine. Gata, spui și se bagă cu nasul telefon imediat ca să evite orice. Deși noi poate că am fost încântați sau ne-am uitat la ei așa rapid, fugitiv, având probleme noastre, apăsări, tensiuni, probleme, sarcini de rezolvat. În niciun caz nu aveau vreo treabă cu ei. Dar mi s-a părut foarte interesantă această remarcă. La vârsta asta, preadolescenței, până pe la 20 de ani, nu reușesc să identifice foarte bine emoțiile și limbajul non-verbal al adultului. Și din start se simt atacați. Atunci îi spun, părintele conduce, deci clar, nu să da cu ochii pe el și putem să avem un dialog. Da, e o zonă fără telefon. Am dat exemplu, masă, noaptea, dar și bine să scoată telefoanele și să nu avem situații în care ei, de fapt, după ce părinții adulții se culcă, ei stau pe telefon. Deci noaptea, mese, mașină, plimbări, fiecare familie își stabilește. Apoi, regulă celor 10 minute, da? În care, dacă acum vrea să verifice ceva, putem să-i învățăm, bun, dar ia stai, poate 10 e mult, 5 minute, nu verifici acum. De ce? Contrazicem niște impulsuri, da? Dependența asta, stai lângă telefonul, este ca o prelungire a mâinii telefonul, nu mai poți să-l lasi undeva. Putem să, bineînțeles, să schimbăm notificările, să anulăm notificările, să nu intre notificări mereu, le trimit colegii, mai ales pe WhatsApp, cum să nu răspund? Intră la un moment dat pe oi, dar tu răspunzi imediat la mesajele care ți le trimite un coleg? Da, imediat pe de-ale. Da, păi și totuși, dacă ești la masă sau faci nu contează, telefonul lângă mine, bă, mi-a spus imediat răspund. Dacă nu, altă tragedie emoțională, îmi dă cu sin, nu mă bagă în seamă, mă respinge, s-a certat cu mine, s-a supărat, deci este un întreg dramă acolo în partea aceasta. Și atunci îi încurajăm, bine, stai puțin, nu telefonul ne controlează viața, și să mergem la baie și să mâncăm și să facem lucruri. Hai să lăsăm notificările astea pe pauză și nici nu vede că e dat cu sin, că nu i-ai citit mesajul și ai un interval orar, să zicem, seara de la 1 la 9, în care verifici și răspunzi la mesaj. Ca să nu spun de aplicații, da, pe care le putem discuta împreună cu copilul ce înseamnă și putem convinge să renunțe la ele. De exemplu, revin la TikTok, pentru că am citit puțin în istorii. Știați că TikTok-ul, China a promovat, da, această platformă, nu scapă cum se numește Baby, nu știu cum, are un alt nume, fundația care a promovat, a dezvoltat această aplicație. Știți că TikTok-ul din China pentru copii, pentru categoria asta de vârstă, este super educativ. Ei pe TikTok văd experimente școlare, văd chimie, văd fizică, nu văd ce vede un adolescent sau preadolescent pe TikTok-ul din America. Și la un moment dat, chiar s-a luat premierul francez, mi-am notat citatele, a depistat chestia asta și a zis că asta este chiar, da, un soi de conspirație, adică adolescenții chinezii au un TikTok și este educativ și îi ajută să înțeleagă lucrurile și ceilalți în dopitocire, e spălare pe creier. Bun, era limbajul foarte dus și acolo în articolul respectiv cu ghilimelele de rigoare, tocmai ca să atragă atenția că anumite aplicații putem să le controlăm și să le explicăm copilor ce este spatele lor. Și acum aș vrea să trec la ultimele două foarte scurt, deși sunt foarte profunde și importante, relația și conectarea emoțională cu copilul, în familie și la școală. Îi întreb, și sunt, nu mai știu câți ani să lucrez aici cu ei, efectiv, și îi întreb, mai bun, și când ajungi acasă, cum este atmosfera, ce faci, cum te simți, care sunt dialogurile. Și acum, majoritatea îmi răspund că totul este așa ca un tir de întrebări legate de performanța școlară. Și am încercat să mă pun ca adult, legat și de prezentarea talibă, dacă eu aș fi în locul lor.
Și oricum la școală sunt supusă unei presiuni, da, educaționale, în care trebuie să învăț, în care trebuie să am grijă să, da, și cum relaționez cu copiii, să am grijă cum mă port, ce fac, să nu fiu cumva victima, nu știu, să râde cineva de mine, să iau o mai proastă, să nu răspund. Deci oricum la școală sunt în vigilență legate de toate aceste lucruri. Și e ca și cum eu ca adult, da, merg la serviciu, 8 ore. Și acum, da, majoritatea noastră lucrați aici, dar imaginați-vă că la serviciu aveți, da, și colegi și un șef care tot timpul ia acolo, în spate. Ai făcut ce ai făcut, e bine, dă raportul, foaia mai repede și tot timpul vă preșează așa. Și în sfârșit așteptați, s-a făcut ora 5, gata, am scăpat, mă duc acasă. Și intru acolo, în acel cadru, numit familie. Și răsuflul liniștit și la ce mă aștept? Ce vreau să găsesc acasă? Relaxare. Liniște, relaxare. Imaginați-vă că ajungeți acasă și acum nu știu ce. Nu contează, un bunic, un părinte, soția, apar n-am cine. Ce ai făcut azi? Cum a fost? A fost bine? De ce nu ai zis nu știu ce? Dar acela pleca, dar nu știi că trebuia să mă iei? Dar chestia aia ce? Cum ai rezolvat-o? Cum v-ați simțit? Dacă gândiți-vă puțin că ei să simt la fel și că atunci când ajung acasă, dialogul sau întrebările părintelui sunt din nou pe tema și m-a fost la școală și ce not ai luat și ce ai făcut, dar de ce n-ai luat mai mult, dar puteai să înveți mai bine, dar puteai să... Și asta aud. La școală cu presiune, ajung acasă și acolo unde este familie, nu au decât aceeași presiune. Și au nevoie, mi-a plăcut mult ilustrația cu Ruxăcelul, au nevoie de altceva în Ruxăcelul lor. Chiar dacă spre adolescenți, au nevoie de un alt gen de comunicare, de o altă raportare, cum te-ai simțit, ce ai făcut, dar nu ce ai făcut în sensul de să te întrebi, hai să te chestionezi. Și ce ai făcut din curiozitatea mea de adult pentru tine. Da? Cum a fost pentru tine ziua de astăzi? Ce experiențe ai avut astăzi? Cum te-ai simțit astăzi? Prin ce ai trecut? Cum îți este? Copilul încep să spună, urăsc algebra, îmi cer iertare, da? Chiar, da, profesor, da, urăsc algebra. El spune, ce adult, da? Care dintre voi ăștia adulții mai folosiți voi algebra? Astăzi, cât algebra ai folosit tu astăzi la serviciu? Și de ce trebuie să învăț algebra? Și unii zic, dar de ce să învăț geografie? Ce mă interesează că Mont Blanc are, nu știu, mie și câți de asta, sau cu ce mă ajută pe mine? Și acum mai nou atacă toate materiile posibile, dacă au așa puțin spațiu de dialogare. Iar noi ne arătăm cu manică, algebra e importantă. Și intrăm în conflict imediat cu ei, pentru că noi avem un standard, iar ei au alt standard. Și acum cel mai simpatic răspuns legat de algebra. Putem să, uite, o să mă documentez să văd ce adulți mai folosesc algebra și la ce ar putea folosi. Știți ce vital e pentru ei pauza asta în comunicare? Adică arată că nu am intrat în conflict cu ei. Că, stai puțin, că uite, e o remarcă interesantă, promit că o să mă documentez și vorbi, nu atunci că ei sunt la fierbinte în 5. Și când intru cu un timp, știu că m-am documentat, chiar de algebra o folosesc, sociologie, statistică și psihologie, cu statistică n-am întâi de facultate și n-a trebuit algebra. Inginerii, arhitecții, cei care joacă la bursă, da, îl trebuie foarte mult. Dar hai să zicem că, da, eu nu vreau să mă fac niciunul, imediat adolescentul găsește, dar nu vreau să mă fac niciunul din ăștia. Am înțeles, dar știi ce mai face algebra? Ce mai face? Păi uite, tu în momentul în care cauți acolo, ai două ipoteze și ai și o întrebare de final. Tu ce cauți? Păi cauți să văd cum se rezolvă. Pentru asta ce trebuie să știi? Trebuie să știi o formulă. Bun, și ce crezi că se întâmplă în creierul tău când faci asta? Foarte bine să avem dialogul copiii pe bază de întrebări, mai ales la adolescență, adică ei singur să dea întrebările. Dar de fapt, tu când folosești algebra și când cauți să rezolvi o problemă, îți dezvolți creierul. Și la ce crezi că ajutăm creierul dezvoltat? Și o să vă răspund sigur. Bun. Nu uitați că până la urmă nota de astăzi, că a luat 8, că a luat 5, că va trece. Dar la final important va fi relația. Da? Și ce am investit. Iar aici, iarăși multe, pentru că m-am adresat mai multe părinților, cadrelor didactice, mă gândesc să facem cumva și
foarte practică, adică ce facem noi în cabinet să ajung așa ca și semnale de alarmă sau de schimbare. Este foarte importantă motivarea. Acum, fiind cadru educațional, școala motivează ce schimb? Hai, not, ăștia sunt, școala asta are, asta oferă valoare. Când se va schimba de la Ministerul Învățământului și vor trece probabil la modele occidentale, așa de altfel de tipuri de valori, ar fi bine. Dar mai este, până atunci avem doar modele. Deci este foarte important să vedem, noi ca profesori și ca părinți, am toate acele motive. Avem pozitive, negative, interne și externe. Cea mai de preferat este prima, da? Pozitivă internă. Copilul învață din plăcere. Câți mai sunt așa? Poate, 1, 2 și am lăsat la anumite materii, da. Dar când îi întreb și am întrebat, deci nu numai pe școala aceasta, am întrebat, dar voi la ce materii învățați așa mai cu drag? La materiile la care ne plac profesorii. Da. Bun. Motivarea negativă internă, da? Reputație, râd de mine, da? Stimă de sine. Pozitivă externă nota, știm, am auzit mai nou că se plătesc copiii dacă iau 10, ceea ce vă spun sincer, foarte deschis, mi se pare o eroare. O eroare în modul în care părintele acela a pus problema. Dacă eu îl motivez și îi dau 100 de lei ca la frumos 10, îi încurajez un stil de a gândi că doar rezultatul este important în procesul. Ceea ce este antiproductiv, pentru că mai târziu, dacă va intra într-o colectivitate sau în acela liceu, va intra apoi în câmpul muncii, salariul e de 2 ori pe lună și face fericit și recompensat doar de 2 ori pe lună, viața se trăiește zi de zi. Și se trăiește făcând eforturi și nu primim neapărat imediat o recompensă. De când părinții care dau recompense pentru notele mari, îl învață pe copil că orice efort și rezultat se recompensează imediat. Bun. Apoi, este foarte greu la școală, pentru că cadrele didactice să ofere această apreciere. Clar, și timpul educațional este foarte scurt. Dar în momentul în care copiii depun un minim de efort, este mult mai bine să mergem pe aprecierea pentru efortul acela decât pentru ce n-au făcut. Și aici am pus în paranteză, am citit de un părinte care are un copil cu ADHD și care îl apreciază chiar și când nici măcar nu s-a pus, da, nu s-a pus la birou să-și facă tema respectivă, pentru că pentru ei procesul acesta de a se opri din alergare și de a sta pe un scăunar să facă tema este un extraordinar de greu. În momentul în care părintele sau cadrul didactic a știut să-l valideze chiar și numai pentru asta, îi spun că, bine, bravo, ai reușit să te așezi, ai reușit să deschizi cartea, ai reușit să scrii primele cuvinte sau anunțuri, ai reușit să înveți formula asta, este altceva pentru ei. Apoi, tot la apreciere. Din nefericire, suntem într-un cadru în care vizăm mult mai mult efortul intelectual. Sportivii, artiștii, să se ducă la școlile de... da? Ori asta iarăși face dificil procesul pentru copiii care au alte abilități. Unii sportivi, alții artistice. Pentru că aici ni se cere să-i aducem pe toți la o anumită platformă și se validează mult mai mult efortul intelectual. Scopul pentru care facem, o să sarăm că deja am plasat că este târziu, este foarte important apoi flexibilitatea. Am auzit, deci nu numai la cadrele didactice, am auzit asta și la părinți, și la politicieni și am explicat odată, nu mai repet. Dar nu este vina celuilalt. Copilul primește atunci mesajul că eu sunt prost. Nu, sunt situații în care colegii lui se uită așa în clasă, îi mă uit și văd că și ceilalți au înțeles și atunci mă simt și mai prost. Da? Ceilalți au înțeles, eu n-am înțeles, doamna profesoară a explicat odată și dacă mai spun că doamna, dar vă rog, n-am înțeles, mai explicați-mi odată și profesorul contra timp și sub presiune, da, am explicat, da? De ce n-ai înțeles? Este imediat retragerea aceea cu mesajul, aha, deci chiar sunt prost. La lucrări, povestesc la un moment dat unii dintre ei că am nevoie de timp de grație, de har, timpul acela suplimentar.
da? Mai ales pe testele Fulcer, în care, într-adevăr, probabil că dumneavoastră, ca și cadre didactice, vizați un anumit, de fapt, o anumită abilitate, da? Informație bine pusă în creier se dă imediat într-un test Fulcer. Pe când nu toți pun informația aceasta sau nu toți au abilitatea de a reacționa în timpul acela. Și nu au nevoie. Chiar asta spunea ceva, am nevoie doar 3 minute. Și doamna mea la lucrare. Bun. Și dificultatea crescută la testul asta este o mare problemă. Aici am observat în toate școlile această abordare. Dacă vreau să scot excelență, dau greu. Folosesc cele mai grele culegeri, folosesc cele mai grele nu știu, explicații posibile ca să le cresc cumva nivelul și numai că ceea ce uităm este că ei de acolo învață doar nu pot, nu mă descurc, este prea greu și renunță la a mai depune efort pentru materiile respective. Creierul nostru și mai ales al copiilor este ca o grădină. De noi depinde ce îi lăsăm să semene și ce să mănâncă. Vă mulțumesc mult! După toate aceste explicații interesante, eu mi-am notat între timp câteva idei, dar trebuie să recunosc că am primit răspuns la multe dintre ele și îmi tot vine în minte o vorbă din popor. Copii mici, probleme mici, copii mari, probleme mari. Și mă gândesc că de multe ori la grădiniță întâlnim părinți care atunci când sunt puși în fața faptului că trebuie să ia atitudine față de copil, spun nu mai știu ce să fac. Ne referim la copii de 2-3 ani. Nu mai știu ce să fac. Face doar ce vrea el. Nu pot să impun limite. Dacă impun limite, îi știrbesc personalitatea. Cum am putea noi, ca și cadre didactice, să răspundem acestor provocări din partea părinților? Treaba asta cu limite este ca o plasă de siguranță pentru copii. Și dacă părinții ar înțelege asta mai devreme, exact cum spuneam și la început în prezentarea mea, viața copiilor ar fi mult mai ușoară. Viața asta este plină de reguli, este plină de limitări. Și e puțin probabil că un copil crescut fără limite o să ajungă într-un context în care nu o să aibă nevoie de reguli. Iar asta este o perspectivă. Și altă perspectivă este că tocmai limitele acestea îi dau lui siguranța și atașamentul sigur de care are nevoie ca să poată să se dezvolte sănătos și în siguranță. De asemenea, de cele mai multe ori, și eu ca mamă și cred că și noastră, ne străduim, muncim din greu să oferim copiilor tot confortul de care au nevoie, să fie la curent cu toate gadgeturile, să aibă tot ce se poate. Dacă se poate, muncim în locul lor. Lasă că spală mami farfuria, du-te tu și joacă-te. Lasă că te încalță mami că ești prea mic și nu reușești. Ne grăbim, plecăm în oraș, nu putem acum. Haide că facem mami asta pentru tine, tati, bunica, mai ales bunicii, da? Pentru că ne gândim pe vremea mea era greu, acum avem toate posibilitățile, încercăm să oferim copiilor tot confortul. Nu cumva noi ca și adulți știrbim cumva aceste abilități pe care am putea să le formăm, lăsând copiii să experimenteze și să lucreze, să exerseze în fiecare zi. Știți că este o vorbă? Vremurile prospere nasc generații slabe. Generațiile slabe nasc vremuri de criză. Vremurile de criză, da, nasc oameni puternici nasc și determină generațiile prospere. Și ciclul acesta se tot reia. Unde credeți că suntem? Da? Vremurile prospere nasc oameni slabi. De ce? Numai pentru că apoi au făcut și ce greu ne-a fost. Dar în momentul în care tragem linie și vedem ce suntem la ora actuală, suntem tocmai pentru că lucrurile acelea grele pe care trebuie să le facem. Că nu discutam cu mama sau cu tata sau cu bunicii, da? Trebuia să le facem. Ne-au dezvoltat și ne-au determinat să fim puternici. Și au format achizițiile acestea în noi. Dacă le luăm
da, partea aceasta, exact ca și cum arăta creierul acela afectat. Are corticale roșii, nu sunt folosite. Nu spală vasele, nu-și face patul, nu-și face temele, decât dacă îl împinge, îi stă la spatele lui, nu-și face ghiozdanul, sunt părinți care fac ghiozdanul calculator, pentru că asta e greu. Una dintre nevoile principale ale copiilor, pe lângă nevoia asta de calm, de siguranță, de dragoste, este nevoia de autonomie. Eu nu pot să cultiv autonomia copilului dacă nu îi dau responsabilități, nici responsabilități acestea despre care se spunea mai devreme. Așa că e nevoie de responsabilitățile acestea care să se dezvolte normal și funcțional. Ținta noastră este să construim un copil autonom, care să poată deveni autonom și cel mai bine înțeleg asta părinții care au copii cu CES. Ținta lor este autonomia. Vor să învețe pe copiii lor să se descurce pe picioarele lor în viață. Cei care aveți copii tipici, ignorați asta și faceți mult în locul copiilor și faultați foarte mult la viață. Am primit prin formularul de înscriere mai multe întrebări. O să vă rog, doamnelor, să răspundeți dumneavoastră la câteva dintre întrebările respective. Cum doriți? Cum ne protejăm copiii în fața bullying-ului? În primul rând, în fața bullying-ului trebuie să nu... trebuie să înțelegem care sunt motivele pentru care copilul este să fie victimă, ca să nu folosim la partea de agresor. Deci ar fi victima bullying. Asta înseamnă că acel copil nu are capacitatea să înfrunte, da, pe celălalt, este rușine să spună ce simte și este greu să adreseze și unui adult o cerere de ajutor. Dacă nu are aceste achiziții, revin din nou în familie. De ce nu le are? Nu are încredere că un adult îi poate ajuta. De aici deduc că adultul nu a fost prezent, ori că sunt probleme în acea familie. Pentru că de obicei victimele bullying-ului se simt de către ceilalți. Simt de cine pot să, copiii într-o clasă, simt imediat de cine pot să râdă și să facă bâză și să, da, înțepe și de cine nu se pot apropia. De ce se simt? Pentru că ei vin cu această neîncredere, vin cu această stigmă. Asta foarte pe scurt. Da, de ce ar face ceilalți copii asta? De ce simt nevoia să îi înțepe pe ceilalți, să-i atace, să-ți lea de ei? Da. Și acolo sunt mai multe ipoteze în spate. În primul rând este propria nesiguranță, da? În momentul în care, de exemplu, acasă, poate un părinte sau bunică, da? Fără a ține cont de neapărat de gradul de rudenie sau de vârstă, care este mai autoritar, mai, da, tot timpul cu gura pe el, pe copilul respectiv, se ia de el, îi atenționează mereu când ceva nu stă în regulă și el trebuie să descarce această tensiune și dacă este tipul și rebel, se duce la clasă și acolo joacă el rolul acelui adult, da, din spate, care în particular mereu l-a provocat și l-a învățat și atunci face el asta. Este cumva o lege a compensării. Acasă trebuie să îndure, la școală lasă că suferă alții, da? Și mai iau eu de fiecare din parte. Deci asta este o ipoteză. O altă ipoteză este pur și simplu pe relații de egalitate. Este amuzant. Eu când fac asta, cineva, 2-3 pe lângă mine, râd, își dau poate și sunt și eu în centru atenției, într-un mod negativ, bineînțeles, dar sunt în centru atenției și atunci îmi primesc validarea aceea de care are nevoie fiecare copil, de a fi acceptat într-un grup, de a fi lider în grup, de a fi în atenția celorlalți, o primesc pe care aceasta, o altă ipoteză. Completez și puțin aici. Este clar că situațiile de bullying există și vor exista, nu vor dispărea, cu toată preocuparea părinților și a profesorilor de a ști aceste cazuri. Însă, care este cea mai sigură plasă în situațiile astea este să creștem valoarea copiilor, să creștem în siguranță, în conectare
copii cu părinți, așa încât ei să aibă conștiința faptului că sunt valoroși, că contează pentru cineva și în momentul în care se întâlnesc cu un copil de genul ăsta, agresor, răuvoitor, așa cum spunea Nelly, argumentele acestea o să se diminueze. Nu să mai aibă același efect asupra copilului meu și pentru că nu mai primește același răspuns, el va înceta. Cam asta e ideea. Și să le transmitem și copilor și ideea că acel ajutor nu este o slăbiciune, ci este o dovadă de curaj. Că sunt foarte mulți care suportă singuri, fără să povestească nimănui și povestesc după o anumită perioadă. Deci să învățăm să ia atitudine și chiar și în relațiile cu agresorii aceștia să spună stop, oprește-te, după aceea să meargă să caute ajutor la un adult. Ok. Următoarea întrebare. Cum mă pot impune în fața copilului dacă nu doresc să folosesc o metodă tradițională, iar cu recompensa nu funcționează? Păi, eu vă spun așa că ar fi bine să introducem niște limite despre care discutam și mai devreme și să fim consecvenți în respectarea limitelor. Adică am spus că asta se întâmplă dacă încălcăm limita asta, nu trebuie să aplic o pedeapsă, asta este consecința și rămân consecvent la aceasta, iar copiii ar trebui să înțeleagă. Nu vă închipuiți că atunci când eu o să rămân consecvent, copiii o să facă de fiecare dată ceea ce trebuie. Așa cum spuneam mai devreme, că un proces de învățare e clar că vor da erori de foarte multe ori. Da? Noi suntem adulți maturi care putem înțelege asta și le putem și prevede. Cum pot aborda anumite teme mai sensibile cu copilul la o vârstă mai mică, ținând cont că poate oricând auzi și prin cuvinte mai nepotrivite pentru vârsta lui sau chiar să vadă comportamente deviante. Aici am observat limita bună a părintelui care la rândul lui nu a vorbit asta în generațiile anterioare, nu se vorba asta. Părinții nu au avut cu noi teme legate de sexualitate, de consum de droguri, de pornografie și așa mai departe. Asta nu este un motiv să nu o facem, de la ce vârstă, da, sau cum pot aborda, pur și simplu legându-ne de situații de viață. Ori vine și povestește ceva de la grădiniță, că nu știu, învăță sau la fetiță și atunci întrebăm mai multe și putem de aici dezvolta o temă legată de sexualitate și ce înseamnă comportamentele, care sunt limitele, ce este adevărat, ce nu este adevărat, legat efectiv de ce a văzut copilul. Cel mai natural, aceste discuții au loc în cadruri naturale piscate de evenimentele lor de viață. Și da, încurajăm să o faceți în momentul în care sunteți martorii în anumite situații și copilul a fost acolo. Puteți să folosiți chiar de desene animate, sunt acum cărți pentru care ilustrează, da? Și să vorbiți cu ei, inclusiv despre pornografie. Și folosiți termenii care sunt, da? Care trebuie folosiți, pentru că pe mijloacele pe care le folosesc pe telefon le apare, din nefericire, chiar dacă se uită la un desen animat, poate să apară o poză sau o reclamă, dar cu imagine necorespunzătoare. Și atunci explicăm copilului despre ce este vorba acolo, îi explicăm care sunt limitele, mai ales la rețelele de socializare, dacă chiar recent am observat și mi s-a spus dacă îi cere cineva pe Instagram sau pe orice altă aplicație, dar trimite și mie o poză cu tine fără tricou. Pur și simplu. Poate că, da, ziceți aoleu, dar să știți că sunt. Noi nu realizăm în lumea în care trăiesc ei, noi nu realizăm cât de puternic este impactul pornografiei, dar și cât de mult sunt afectați și sunt, practic, loviți de această tendință pe ceea ce văd ei, pe TikTok, pe Insta, pe rețelele lor de socializare. Atunci mai bine vorbim cu ei, scriși ceea ce a pornografie, ce să facă, apare o imagine de genul acela, cum este pornografia pentru copii, pentru că există și așa ceva, cum fetele sunt expuse la tot felul de imagini gen Barbie cu tot felul de ținute provocatoare. Efectiv, deschis subiectul foarte foarte clar și direct, pornind de la ce văd și care sunt situațiile de viață naturală. Da, aș veni cu completarea aici, povestea despre o carte interesantă. Se numește 14 conversații până la 14 ani, de Michel Ricard. Poate o pot și proiecta, nu știu, s-a pus-o prin Consiliul Auditor.
copilul preia anumite lucruri negative de la cei din jur, care ar fi soluția de a-l ajuta să știe să facă distinția între bine și rău? Ideea este că copiii învață prin imitație. Clar că vor imita comportamentele și pe cele negative le vor imita în primul rând și cu în primul rând și cu mult interes. Nu este un eșec dacă copilul meu a imitat comportamentul negativ al celui de lângă el. Eșec ar fi dacă rămâne în acel comportament. Adică este o realizare dacă reușesc ca după ce a încercat să imite sau a imitat comportamentul să îl aduc la concluzia că este un comportament nepotrivit și renunță la el. Asta mi se pare un câștig. Cum putem ajuta părinții să înțeleagă că tantrumurile copiilor au cauze ascunse? Întrebarea care a venit la un cadru didactic. Pentru că nu poți să ajungi cu părintele să zică, nu poți să intrăm în mintea oamenilor și uite, asta este adevărul științific. Pornind de la datul că tantrumurile au cauze ascunse. Noi nu trebuie ca și cadre didactice, psihologi, terapeuți, să explicăm oamenilor de ce. Pentru că nu avem cum. E ca și cum am încercat să înțeleg care este procesul metabolic al glucozei. Știu doar că dacă mănânc prea mult dulce o să crească glicemia. Atât trebuie să știu. Și atunci părinții trebuie să înțeleagă, da, de la un cadru didactic, că da, uite, copilul nostru face tantrum, face criză. Întotdeauna criza aceea are o cauză ascunsă. Nu face criză că nu i-am dat eu ciocolata sau nu i-am dat eu jucăria sau, da, nu știu, n-am primit ea. Și face tantrumul pentru că în cadrul lui, să zicem, da, familial, nu a fost învățat o regulă, da, toleranța la frustrare și o regulă foarte clară, însoțită de consecvență. Consecvență înseamnă ce? Înseamnă că la orice oră din zi și din noapte, tu dacă ceri un anumit lucru, da, în moment neadecvat, nu o să-l primești. Asta înseamnă consecvență și nu astăzi îl primești și mâine pentru că sunt prea obosit și nu mai îmi permit să, nu știu, să faci ceva cu tine, să-ți distragă atenția, să nu îl primești imediat. În momentul în care da, există această fluctuație, că astăzi suntem buni și ia ce dorești și mâine nu, suntem mai olihniți și rezistăm, atunci copilul clar va face o criză, pentru că el a învățat, da, că el poate să modifice toana părintelui. Că acum îl primește, că a fost mai mieros sau nu știu cum și dacă ridică gradul de rebeliune și de agresivitate, sigur o să primească lucrul respectiv. Aici se leagă și de limitele foarte clare, copilul acela nu are o limită clară și ca și cadre didactice explicăm prin start asta părinților că este vorba de o abordare care lipsește consecvența, adică nu suntem de fiecare dată, nu avem același răspuns față de copil. Și nu încercăm să explicăm, așa nu avem ce să explicăm. E vorba de autoritate aici și de un subiect foarte sensibil, cât autoritate mă oferă părinții cadrelor didactice. Asta e un alt subiect. E o altă întrebare. Cum putem liniști un copil cu CES în condițiile în care noi, cadrele didactice, nu suntem pregătiți profesional pentru afecțiunile psihice? O să răspund la întrebarea asta după cum am înțeles-o eu, dacă persoana este în sală și a adresat întrebarea dintr-o altă perspectivă, rog să vină cu elemente ajutătoare. În primul rând, un copil cu CES are și el nevoie de conectare, ca și toți ceilalți copii, este valabil și în dreptul lui și în dreptul celorlalți. În momentul în care are o reacție, să spunem, impulsivă, exagerată, după părerea noastră, este clar că ceva l-a suprastimulat. Și atunci ar fi util să să cercetez puțin care sunt factorii declanșatori și să îi iau în vedere. Asta pot să o aflu și stând de vorbă cu aparținătorii lui. De regulă ați văzut că sunt însoțiți de către cineva. Și e bine să iau legătura cu ei și să știu care sunt acei factori care declanșează frustrarea copilului. Apoi, pot să știu și care sunt factorii de liniștire ai copilului. Și efectiv îi notez acolo și știu pentru el ce pot să aplic. Mai sunt zonele acelea de relaxare pe care pot să le folosesc ca să se liniștească copilul. Și pe lângă asta mai sunt niște comenzi, niște instrucții pe care terapeuții cu care lucrează terapeuții APA le dau copiilor și ei sunt foarte ascultători de acele comenzi. Dacă îi spui unui copil, îți dai cu minte, celorlalți copii s-ar putea să
să nu audă și să nu bage în seamă comanda asta, dar un copil cu CES s-ar putea să o considere importantă și să se plieze pe ea. Așa că luați cunoștință și de sintagmele sau convențiile la care îi răspund și folosiți-le în etapele astea. Cam asta mai era întrebarea adresată și sub alt aspect. Cum convingem copiii că este benefic să fie responsabili în realizarea sarcinilor zilnice? Aici îmi dau seama că avem așteptări irealiste. Da? În momentul în care noi gândim cu creierul nostru, da? 30 plus 40, 50 plus. Și creierul nostru, deja la vârsta aceasta, are așezate toate achizițiile legate de maturizare, de responsabilizare, de autonomie și așa mai departe. Și noi uităm că acel copil, da, care are de făcut patul de dus gunoi, de pus vasele în mașina de spălat vase, de făcut temele și așa mai departe, are undeva între 10, 11, 14, 15 ani. Haideți să vă spun puțin, la vârsta aceasta, creierul este în procesul de maturizării. Știți care este vârsta pe care o dau acum mai nou cercetătorii de definitivare a proceselor cognitive și de structură a creierului? Dați-vă așa o vârstă care credeți că creierul s-a format, gata, structural este în sfârșit 20, între 20 și 24-25 de ani, da? Bun. Și atunci gândiți-vă că ei sunt pe la 10, da? La 10, adică mai au mult atât. Sunt la jumătatea procesului în care ei își formează toate aceste achiziții. Și atunci, eu niciodată ca părinte, ca să cu psiholog, să nu pun vreodată așteptarea asta să-l conving pe copii că e benefic să-și facă patul. Sau că este total nerealist. Pentru el, la un moment dat, dacă da, avem relații așa simpatice, vă spun personal, da? Dar de ce? Că mi-e atât de comod când vin acasă, tot cu raptul de la școală, când vin să mă pun în el, deci să mai dau el, e atât de comod să mă arunc în el, deci nu văd niciun avantaj și niciun beneficiu să fac patul. Da? Deci, aici și multe alte lucruri este foarte important să reglăm așteptările pe care le avem și să nu uităm, da, vârsta pe care o au ei. Nu o să putem să-i convingem că e benefic să facă patul sau sarcină. În schimb, o să spuneți pe bun, ăsta sunt părinte, da, am o autoritate și eu trebuie să pregătesc pe copilul acesta pentru autonomie și pentru alte procese de maturizare. Bun, putem să folosim alte mecanisme. Aici cred că poate să meargă recompensa, da? Că uite, ai o cameră ordonată, dar nu neapărat pentru făcutul patului, pentru multe alte lucruri, da? O cameră ordonată. Recompensele exterioare merg pe o anumită etapă de vârstă. Recompensa exterioară pentru ordine și curățenie în cameră. Recompensă pentru, nu știu, alte sarcini mai grele pe care le are de făcut. De obicei, când erau fetele mici, am două fete, dar 18-20 scurt timp. Și când erau mici, le spuneam așa, uite, vă place să ieșiți în părculeț? Da, sigur, le plăcea foarte mult. Cum este acolo în părculeț unde vă jucați? Sunt gunoaie, sunt hârtii, sunt oferuri, v-ar place? Nu, este ordine. Aha, pe bun, și la noi în cameră cum e? Păi, jucările creștează. Păi, hai să adunăm jucările și vom merge la un părculeț. Pentru că peste tot, legea naturii și legea, da, mediului înconjurător este una a ordinii. Și atunci este benefic să facem ordine ca să păstrăm gradul acesta de confort. Dar bineînțeles că nu făceau doar că le explicam așa și aveau nevoie și de ajutor și în procesul acesta de a se autonomiza, includeam de la vârste mici ideea de ordine, de este frumos așa. Apoi ideea de recompensă. Uite, dacă înveți, dacă îți faci teme, da, ai niște anumite recompense, nu numai ca și beneficiu final, pentru că nu vreau să mă contrazic, dacă tocmai ce am acuzat sau am acuzat, am zis că nu este neapărat necesar să dăm bani copiilor care au notă de 10. Acestea sunt niște recompense exterioare, dar mergem și pe partea asta de ok, cum te simți, cum este pentru tine că ai împlinit sarcina respectivă, cum a fost, da, efortul pe care l-ai depus și recompensele exterioare nu trebuie neapărat să fie ceva imediat, nu știu, dau o ciocolată sau 100 de lei și putem să petrecem împreună, ne jucăm, mergem la
ei, la un moment dat, să înțeleagă nu numai prin beneficiu imediat, da? Dar și prin consecințe ceea ce vrem să obținem de la ei. Cum putem ajuta copiii să fie mai prezenți, mai atenți în discuțiile cu ei? Odată, prin sfat ar fi să fructificăm momentele în care ei sunt dispuși să ne povestească și în care vor să fie prezenți. Nu prea coincid așa, nu prea coincid disponibilitățile noastre. Când sunt disponibili, nu suntem noi și tot așa. Iar dacă vrem atenție, ar trebui să ne facem disponibili, mai ales că noi am terminat desăvârșirea proceselor cognitive, cum spunea doamna mai devreme, și suntem mai capabili și mai competenți decât ei, să ne adaptăm timpurilor în care sunt disponibili de comunicare. În al doilea rând, să comunicăm scurt și concret. Noi suntem prea lungi povestitori și obosim și plictisim și pierdem. Și ar trebui să comunicăm mai scurt și mai concret. Și în al treilea rând, să luăm în calcul și treaba asta, că dacă ei folosesc foarte mult tehnologie, le sunt sabotate funcțiile acestea de atenție și de concentrare. Și atunci poate fi cazul să punem o aplicație de control, ceva pe telefon, așa încât ei să-și îmbunătățească atenția și concentrarea și în discuții și la școală. Cam asta vreau să vă spun. Cred că am ajuns la încheiere, așa că urați pe doamna ca să facă. Mulțumim foarte mult pentru informații, au fost foarte valoroase și sunt convinsă că fiecare dintre dumneavoastră ați primit cel puțin un răspuns la anumite întrebări pe care vi le puneți de-a lungul procesului de educație și acasă, poate și la școală sau la grădiniță, acolo unde educați. Am putea să depășim timpul pentru o întrebare sau două, dacă sunt urgente. Dacă nu, colega mea va proiecta o aplicație Mentimentor pentru un feedback din partea dumneavoastră și de asemenea nu vă grăbiți să plecați, afară vă așteaptă câteva gustări, o apă, o cafea, dacă încă mai aveți puterea să rezistați, poate între timp mai puneți întrebările pe care nu aveți să le puneți, nu aveți curajul să le puneți acum. Sau poate vă gândiți la ele și mi le transmiteți și eventual mai gândim încă o activitate care să ne ajute să ne putem crește copiii așa echilibrat cum ne dorim să fie în fiecare zi. Trebuie să scanați codul din imagine și acolo vă puteți conecta pentru a ne oferi un feedback. Mulțumim foarte mult pentru toate informațiile valoroase. Sperăm că a fost un timp de calitate și pentru dumneavoastră. Eu recunosc că am primit răspuns, v-am spus, am tot notat, dacă pe parcurs tot primeam informațiile la care mă tot gândeam că aș vrea să primesc răspuns și chiar a fost un timp foarte plăcut. Mulțumim foarte mult, vă dorim o seară plăcută în continuare și nu uitați, afară vă așteaptă ceva așa pentru comunicare.